Și la nouă serie, mapa nebunilor, alături de mine cu și eu. În seria asta o să jucăm Minecraft Survival. Pentru că... Da. Și hai să tăiem niște copaci. Cam asta face Minecraft. Am mai încercat odată să facem seria asta, n-a mers. Ignorați faptul că aveam niște treabă. Nu aveam treabă, nu mergea efectiv. Și nici n-aveam bătării. Ignorați faptul că mă cheamă pe mine Steve și pe el, Darius. El. Pentru că mă cheamă Steve, că am uitat să îmi pun numele. O să fac un pichet Și cam un fel de mini-tutorial. Dar toată lumea de acum știe Minecraft. Oricum sunt copii care... Cred că eu trebuie să zic. Cred că sunt copii efectiv de vreo 9... Nu, de 9. De 4 să minăm niște pete, diamante. Revin eu că... mi-o dat reclamă că e Minecraft fake. Să mă omor vacanța. Hop. De drumul. Bun, și am revenit. Când am zis că e Minecraft fake, nu mă refer că e fake. Gen, e Minecraft, doar că o copie nespălată. Dar voi trebuie să vă dați și voi dintr-un pat jos. Adică măcar să așezăm. Că filmăm. Așezăm și pe aia vă puneți înapoi, știi? Nolte la bătaie. Mai cu pătura asta decât cu aia maro, știi? Oricum o să stăm în pat. Buți. Am făcut niște buți. Ajută-l, Mihai. Okay. Arta este survival. Și cum o... Ok, hai, Darius, odată. Ajută-l! Luăm ce bine că avem mâncare. Vrei mâncare? Nu. Nu. Ok, o să facem ca orice Minecraft survival normal. O să încercăm prima oară să ne facem o bază. O să mă duc să luăm pe ăla, ca le vedeți și voi. Într-o munchie. Nu știu de ce naiba tot vorbim așa Minecraft, că efectiv toată lumea știe Minecraft. Că sunt prunci. Nu știu. De foame. Născuți acum. Doamne, uite. Un mare. E bucur la umor, nu? Am făcut 2 pickaxe-uri ca prostii. De ce știu? Dăm și mie. Au, bă. Dăm și mie. Nu ne batem pe filmare. Ia, uite că ți l-am aruncat aici. Mă duc eu să omor oi. Mă duc eu să omor oi. Pentru pat. Nu aveți stai. Că filmăm. Că filmăm, mama. Și dacă filmați ce? Bine că e Minecraft. Bine că e Minecraft. Da? Bine că e Minecraft. Aoleu, nu mai găsim mult. Să facem astea. Ăla era un creeper. Schelete keeper. What the... Ce? Schelete keeper. Nu cred că era un schelet. Ba da, era și keeper și schelete. Ok, o să mă uit pe filmare la Darius cu... Cea de curs revenim noi iarăși. Și dă-i drumul. Acum mai intrăm oameni. Și iar am intrat aparent. Și noi. Bun, și ne-a și omorât un schelete. Și aparent și bine e că l-am omorât și noi, că aveam aici spawnul, că aparent când am zis că e filmarea pornită. Nu am găsit o culuțe. Noi am... ai făcut totul. Noi am omorât niște oi. 6 oi. Și am găsit... Oh no! Oh no! Nu te du la creeper! Oh no! Bombă. Reclame ce? Bun, și am început. Vreau să spunem că am omorât niște oi. 6 oi. Patoi. 6. Nu știu. Dacă vedeți așa să nu ne băgați în seamă ce am făcut eu. What the fuck, Dade? În fine. O să am niște nisipuri. Nu cred că o să fie cel mai mare minigame prima oară. Gen doar o să jucăm așa, mai distractiv. Și vrei să vezi cum mă bag în apă? Și Darius acolo să filmeze. N-aș că nu filmez eu, că trebuie să stai lângă mine. Darius, trebuie să stai lângă mine ca să vadă lumea ce facem. M-ai auzit? Acum!
Ok. Darius o să stea mai mult lângă mine pentru că el filmează și eu. Nu filmez eu. Domnul cu tăpe. Domnul cu tăpe numeri. Mi-e foame, ai mâncare? N-am. Ai mâncare, n-ai? N-am, că mă omor scheletul. Și mi-a dat toate itemele. Avem apă. Avem pat, nu avem casă. Nu, că vreau să fac iarăși un cuțit de lemn. Du-te și o Ești turbat la cap. Așa, dar trebuia să stai lângă mine. Ai uitat? Ai uitat că merge să omoră oaia? Bă, dar vine că trebuie să stai mereu lângă mine. Să vadă lumea ce facem. E foame. Stai lângă mine Salam aleikum. Bă, lăsai itemele mele! Nu dau niciuna. Eu am zis că le-am pierdut. Ce le-am găsit? Ce le dau? Dar lași mie mâncarea. Bă, lasă-mi și mie mâncare fină. Da, itemele mele. Da. Nu, revine eu. Stați! Oh, gata. Bă. Bun, ia-ți pickaxe-ul și hai la minat. Nu mai mi-e foame. Că mai am arăt tu. Așteptat. Ba. Și Și am revenit. Dar să ia-ți pickaxe-ul și hai la... Minatos. Hai al. Și la minat e... Unde? Și mine am peată. Cu ce? Pickaxe, oare cu ce? Bă! Stai-ți încoace! Bă, dar stai, eu... da, de... Asta mai zic eu. Darius! Da? Dacă... Scuze. Trebuie să am ceva Hai de odată, Darius. Trebuie să am ceva de mâncare. Lasă! Hai, câină! Aici, stai-ți încoace. Dar să hai la minat. Stai-ți încoace! Stai-ți încoace! Bine, eu m-am pus la minat Acum vin! pentru... Na, iată. Tu dacă vrei poți să... Eu hai să facem casa în primul rând. În primul rând... Te omor. Dă-te! Gata, hai. Au, cine mă moară? Eu vreau să sar. Hai, Dade. Picasul meu se stică. Ce? Picasul meu se stică. Da, vreau eu să fac aici. Vreau. Unde ești? Te caut. Unde ești? Te caut. Hai să-mi sparg lemn. Hai, dar să facem casa. Nu vă interesează ce cânt eu aici. Da, hai să facem Că casa. dacă vin la voi... Hai să facem casa. Deci caută, nu lemn de ăsta. Herobrine. Am crezut că am fost tot în schelete. Oh, Doamne, ești periculos. Nu știu ce a văzut, Darius, nu știu, ați văzut voi pe filmare. Vrei să... M-am speriat de un O să copac revenim noi alb. când... O să revenim noi când facem... M-am speriat de un copac. Darius, revenim noi. Prin hack-uri, mă. Fată, o să vă zic pe filmare. Nu dă drumul la filmare. Am dat drumul. Ok, bă, revenim noi când facem casa pe ei, da? Și... Cam atât cu acest episod. Eu trebuie să zic. Eu am fost Mihai. Trebuie să zic. Eu am fost Darius. Și ne revedem. Data viitoare. Pa! Știu că acest videoclip a fost mai scurt și mai nașpa, dar na, data viitoare poate o să fie mai lung și mai serios. Bye bye.